plecați, dar nu mă filmați, vă rog. Filmăm ca să știm ce le spuneți la copii. Plecați la ședința cu directorii de județ. Și de cineva care nu poate acorda un pic de educație? Toți inspectorii sunt plecați în județ. Deci mâine mai mult tot inspectoratul. Păi, inspectorii generali ajung sunt plecați pe sectoare. La ședința cu directorii de sectoare. Și dintr-un inspector general și 3 inspectori general, așa nu e nimeni aici. Nu este nimeni. Purtătorul de cuvânt. Are proces de dimineața și plecată la proces. Purtătorul de cuvânt este jurista inspectoratului școlar. Are proces de la ora 9. Păi nu, și noi elevii care am făcut atâta drum de figura acestea n-am venit degeaba, scuzați-mă. Dar eu nu vă pot spune absolut nimic. Problema este că noi ne respectăm foarte mult profesorii și părinții noștri au fost trimiși de aici și noi am venit că poate ne gândeam că autoritățile ne vor băga în seama, dar și se vede că să-și dea aproape 70 de elevi. Ar fi foarte important pentru noi. Eu am înțeles că mâine era planificat să primiți răspunsul. Păi da, dar noi vrem să vedem. Nu dorim răspunsul până nu aflăm, până nu aveți punctul nostru de vedere. Noi trebuie să avem și opiniile vedeți și punctul nostru de vedere. Gândiți-vă și la noi elevii, suntem 207 copii, ne pierdem 207 elevi. Suntem o școală, da, aveți nevoie de... Dar gândiți-vă și la noi. În primul rând a fost și clădirea mică pe care tot ne-a fost luată. Și acum va fi luată și asta. Și noi, dacă nu ne convine să mergem în Lucreția Stociu, trebuie să mergem cu 30 de minute mai mult ca să ajungem în centru. Trebuie să ne pierdem, nu că ar fi o pierdere, dar gândiți-vă că noi am învățat aici și suntem și mulți multe generații. Este de datoria mea să vă dau un răspuns la întrebările care le formulați. Dar problema este că atunci Dumneavoastră, primăria ne trimite aici, dumneavoastră ne trimiteți chiar la primărie, nimeni nu ne dă un răspuns. Deci dacă se poate să vină un domn inspector, ca să discutăm. Vreau să spun